Ascultă, Doamne, gândul meu și lasă ca rugăciunea mea să se înalțe la Tine. Ajută astăzi pe cei ce cred în Tine, căci din inima lor vor curge râuri de apă vie, după cum zice Scriptura. Iar Tu, Doamne, cunoști pe cei cinstiți și răsplătești pe cei ce nu calcă pe cărarea celor răi și nu intră pe calea celor nelegiuiți. Dumnezeule izbăvitor, ale Tale fie cinstea, slava, mântuirea și puterea, căci atunci când eu Te caut, Tu îmi răspunzi și mă izbăvești de toate temerile mele. Amin. O, Doamne, Dumnezeul meu sfânt și bun, în numele Maicii Domnului și a Fiului Tău, Iisus Hristos, căzând în fața Ta eu mă rog și îți cer ajutorul, alungă-Te, rog, tot răul din jurul meu, Sfinte Doamne, și ușurează-mi sufletul îngreunat, căci multe necazuri mă apasă acum, Doamne. Iar dacă în spatele necazurilor mele se află un duh necurat, îți cer ție, scoate-l acum și pe veci ține-l departe de mine și de cei dragi mie. Trimite foc sfânt din cer, Doamne, și arde acum tot răul, toate bolile, toate tristețile, toate necazurile și tot greul ce apasă asupra mea. Dacă există vreun blestem în viața mea, îți cer, cu mâna Ta să-l dezlegi, Doamne. Dă-mi putere din puterea Ta și sfințește trupul și sufletul meu, ca începând de acum, niciun duh rău, niciun dușman viclean, nicio boală, nicio tristețe și niciun necaz să nu aibă câștig în viața mea. O, Doamne! Tu ai zis cu cuvintele Tale că în numele Fiului Tău tot ceea ce-ți voi cere voi primi și mă încred, Doamne, cu toată ființa mea că vei răspunde acestei rugăciuni și mă vei ajuta să înving de îndată toate necazurile mele. Îți mulțumesc, Sfinte Împărate, și Te slăvesc acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeul meu, Făcătorule de minuni, Prea curate Duh, cu deplină credință și încredere în nebiruita Ta putere, îmi îndrept acum sufletul către Tine, știind cu tărie că mă vei asculta și că voia Ta le va supune pe toate. Fă, Doamne, ca stăruind în această rugăciune, lumina Ta cerească să mă acopere și să mă facă vrednic de faptele Tale minunate. Am toată încrederea în Tine și știu că tot ce mi-e dat să trăiesc vine din voia Ta. Fie că e spre bucurie sau spre încercare sau spre îndreptarea vieții sau spre întărirea credinței mele. Tu le orânduiești pe toate înspre folosul meu și încrederea mea în Tine
este absolută și de aceea deschid acum, Doamne, ochii și inima mea în fața miracolelor Tale nebănuite și aducătoare de bine. Învrednicește-mă să pot primi și lăuda faptele Tale vindecătoare, iubirea Ta liniștitoare și toate soluțiile și rezolvările situațiilor ce mie îmi par imposibile, dar ce sunt în deplină puterea Ta. Nu mă feri de minunile Tale și fă-mă parte voii Tale cerești. Dă-mi cuget drept și inimă deschisă în fața tuturor frumuseților cu care mă binecuvântezi, căci cred cu toată ființa mea în miracolul iubirii Tale. Și spre a-ți dovedi adânca recunoștință, îți promit să fac cunoscută și altora această rugăciune, astfel încât sfânta puterea Ta să îi binecuvânteze și pe alții. Cu fericire, liniște și bunăstare. Amin. Stăpâne Doamne, atotțiitorule, Dumnezeul părinților noștri, care ai făcut veacurile și știi sfârșitul lor, Cel ce făurești anii și măsori vremurile, care unic stăpânire ai peste viață și peste moarte, scapă-mă pe mine, Doamne, de vrăjmașul cel viclean și necurat. Nu mă lăsa să alunec în fără de legea lui și nici nu trimite peste mine pedeapsa cuvenită faptelor mele, ci ascultă-mi ruga, prea bunule Duh. Eliberează-mi trupul, mintea și sufletul de orice lucrare drăcească. Descoperă-mă de bezna păcatului, mântuiește-mă de tot sfatul vrăjmașului și alungă-mi necazul și năpasta, nevoia și întristarea și gândurile spurcate ce mă strâmtorează. Primește, Doamne, smerenia mea și izbăvește-mă de toată cursa diavolească. Deschide gura mea spre mărirea Ta și dă-mi să aleg de acum, fără împiedicare, drumul poruncilor Tale. Spulberă orice pornire a vrăjmașului cel răpitor și a oricărui spirit diavolesc îndemnător la rău și ferește-mă de păcate și de stricăciune și dă-mi bucurie negrăită și veselie nepovestită și alătură-mă cetei celor blânzi, a celor ce bine fac înaintea Ta, în lumina neînserată și în veacul cel fericit și neîmbătrânitor, căci Tu ești Dumnezeul meu, Dătătorul a tot binele,
care și înainte de cerere dai din belșug tuturor robilor tăi, căci tu ești Dumnezeul meu și doar în tine mă încred acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu uita să împarți această rugăciune și cu alte persoane din viața ta. Și dacă nu ai făcut-o până acum, abonează-te la canal pentru și mai multe rugăciuni creștine. Dumnezeu fie cu tine!